Ce sume sau în ce zone vor fi mai puțin bani pe zona de transporturi în bugetul pe 2014? În bugetul pe 2014, pe transporturi sunt mai puțini ca și bugetul alocat în 2012 cu peste 2 miliarde de euro. Iar aceste 2 miliarde de euro se găsesc în bugetul domnului Dragnea, cum vă spunea și în conferința de presă, și o să vedem ce vor face cu acești bani. Iar ca să revin la conferința de presă pe care am avut-o în urmă cu 2 săptămâni, când vă spuneam tot aici că acei 0,7 eurocenți pe motorină, nu știu dacă îi vom regăsi în investițiile din infrastructura rutieră. Acest lucru s-a adeverit, banii care se vor încasa din acea acciză la carburanți, nu o regăsim la transporturi. Și ei susțineau, cei de la USL susțineau că această sumă va intra direct în investițiile din infrastructură. Acum se dovedește a fi din nou o minciună a celor de la USR că acești bani nu intră în investițiile din infrastructură, ci s-au dus la bugetul domnului Dragnea pentru a fi împărțiți în județe, în nu știu ce scopuri. Spuneți că aveți certitudinea că nu se vor realiza acele autostrăzi, acea hartă pe care au creionat-o. V-am prezentat acea hartă pe care a prezentat-o domnul Ponta. După părerea mea, este o aberație. Liniuțe pe harta țării, liniuțe întrerupte, unde domnul Ponta spune că aceasta este strategia de autostrăzi până în 2023, dacă nu mă înșel. Vreau să vă spun că o strategie pe autostrăzi nu se face în felul în care au făcut-o ei, o prezentare neprofesionistă. Adică în momentul în care faci prezentare pentru autostrăzile din România, trebuie să ai ceva în spate. În primul rând, știu că o să vină bani europeni pentru investițiile în infrastructura rutieră la noi în România, dar în același timp, unele tronsoane care sunt trecute acolo, nu unele, majoritatea, trebuie să aibă și o agreere de la Uniunea Europeană. Adică Uniunea Europeană este interesată în acest moment să legăm vestul de portul Constanța, unde discutăm despre economia țării, este clar. Iar domnul Ponta a renunțat la cea mai importantă autostradă dintre Sibiu și Pitești, o autostradă care ar aduce beneficii economice țării și unde afectează direct cel mai mare exportator al României, și aici mă refer la uzina de automobile Dacia. Și ca să închei cu Aradul, nu știu dacă v-a zis Claudia în intervenția pe care a avut-o, ați văzut că pentru pasajele noastre, ale arădenilor, nu numai a noastre, ci și pasajele tuturor celor care tranzitează județul Arad, din nou nu s-a alocat niciun leu. Acest lucru arată din nou că guvernul Ponta a dat o palmă arădenilor și mai ales acelor peste 21.000 de arădeni care au semnat acea acțiune pe care am avut-o și petițiile pe care le-am trimis domnului prim-ministru și domnului Dan Șova să aloce bani pentru aceste pasaje. Acest lucru nu s-a întâmplat și eu cred că dacă în 2014 aceste pasaje nu vor fi finalizate sau măcar să fie conservate la ce mai rămas, vor costa 80% în plus. Revenind la autostrăzi, sugerați că Uniunea Europeană nu va aloca bani pentru autostrada București-Alexandria? Nu, eu zic că nu va aloca bani. Deci, ca să vă spun foarte clar, Uniunea Europeană în acest moment alocă bani pentru traseele care sunt importante pentru economia țării și pentru Uniunea Europeană. În niciun caz București-Alexandria, și vreau să-mi spuneți dumneavoastră dacă știți ce potențial are Alexandria. Sau de ce să aloce bani în Uniunea Europeană pentru autostrada București-Alexandria. Nu pot să-mi explic acest lucru, deoarece nu văd, eu nu spun că nu ar trebui făcute autostrăzi în toată România, este clar să facă autostrăzi în toată România, dar pentru autostrăzi trebuie să avem un plan realist, adică să gândim realist dacă putem să facem ceva, nu să prezentăm o hartă desenată cu liniuțe care leagă fiecare județ, de la un județ la altă autostradă, ceea ce nu este posibil în acest moment și nici de acum 10 ani.
Cel mai important pentru România este să se finalizeze coridorul 4 pan-european, atât cel pe rutieră, pe calea rutieră, cât și cel pe calea feroviară. Coridorul 4 pan-european pe calea feroviară este cel de care vă spuneam mai devreme, de la Constanța la București, care este finalizat, de la București, de la Brașov, care este finalizat, iar lucrările au început le-am început noi, Guvernul PDL, în 2010, de la Curtici spre Deva. În acest an trebuia finalizat tronsonul de cale ferată sau anul viitor în luna mai, până la Vladimirescu. Iar celelalte tronsoane, din câte mă amintesc, au fost scoase la licitație, nu știu dacă s-au atribuit licitațiile, dar undeva în 2016-2017 ar trebui să avem finalizat 80% din coridorul 4 pan-european de cale ferată.